Lupți cu corupția? Mă lupt cu corupția de 3 ani și 8 luni. Nu pot să aflu dreptatea și adevărul. Am vrut să trec și la televiziunea la Pro TV. La Vorbește Moldova, la TV. Nicăieri n-am putut să răzbat. Dar ce s-a întâmplat? S-a întâmplat că doctorii la psihiatrie, pe data 20 august, ne-a luat forțat copilul înaintea căsii. El nu a fost bolnav. Câți ani are copilul? 31 de ani. Aha, nu-i chiar minoră, e matur. Nu minor, matur. Dar ce, prezenta pericol sau ce? Nu, s-o nu arăta cineva, pericol. L-a luat și l-a dus la psihiatrie, l-a licuit 25 de zile. După licuire, o chicat în depresie. Și la două luni jumate, ultima lună nu am putut să mănânc, nici nu m-a fumat și bie, și o chicat în depresie. Și nu pot să aflu ce ocoare i-au făcut doctorii. M-a judecat, am un pachet de documente, de decizii. Toate în folosul, 3 decizii au fost în folosul meu. Dar pe urmă, procurorul din centru o transmis că plasarea la poliție la Alexandru Ciobănaș, iar 10 ori am fost interogată și nu mai pot să aflu dreptate. Și dosarul am unde? Și nimeni, piciorul în pământ, se odinește. Da? Tatiana Zatâc și cu piciorul mort de 1 an și 2 luni, îmi scrie scrisoare că să mă duc să duc copilul la lecuire. Zic, să-l scot din pământ, să-l duc la lecuire. Și crezi că lecuirea asta l-a influențat moartea da, lui? Da, a influențat moartea. Dar el ce mai? Care e oficial diagnoz? Crezi că de la injecțiile cele? Da. De la ucoalele cele, ucoalele dureroase. Și nici nu pot să aflu ce ucoale au primit. Cine au chemat poliția atunci, data 20 august 2015? Câte plângeri, în tot orașul pun plângeri, și la Dodon, și tot orașul. Procuratura Generală, Procuratura Municipiului Chișinău, Psotul. Trimite tot la domnul, la Procuratura din centru, la Denis Ciobătaru. E o plângere, face un sigur răspuns, plasarea dosarului și gata. Și eu vreau să aflu dreptatea. Părintele Văluță, când a trăit un câine, l-a pus răb de 1900 ștraf, rupt și penal, dar aici nimeni nu răspunde copilul meu. De un om, da. Un om a fost ca o floare, fășem, avem mâini de aur. E orfeșe, șofior, master în construcție, avem mâini de aur. N-am, am fotografie, nu am o mică la dâns. Și? Și ați contestat ordonanțele cele de clasare a dosarului? Și ieri am fost chiar vineri și m-a apucat așa, uitați-vă și copil ne-a băgat în pământ. Și copil ne-a băgat în pământ. Cum vă numiți sau pe el cum îl Boțu chema? Boțu Victoria și Boțu Vitalie. Boțu. Da. Vineri am fost la director. El înainte cu... Directorul cui? La psihiatrie, doctorul Victor acela. Furtună. La el cu la Ministerul Sănătății Grodica Scutelnic. Dușe, scriu scrisori, două ori am contestat, am scris plângeri, am făcut, am chemat doctorii acolo, cum a fost lecuit, și, eu nu pot să aflu și coale a făcut. Băiatul îi spune că la mine nu a fost psihic, eu mă chem la dânsul 2-3 ori pe săptămână, am plângerile care la poliție, când am interogat, am făcut a două expertize de 8.464 de lei, dar asta gratis, eu n-am dat-o capică. Am înțeles. Și spun misiunii. Și nu pot să aflu, vreau să aflu dreptatea și adevărul. Eu v-am auzit de Oleg Briga. Sau dumneavoastră sunteți. Da, da. Eu o să mai trec duminica viitoare, eu pașaportul și vin și vă dau scălbim. Mi-am înțeles. Mulțumesc. Dar cum să aflu pe internet? Cum pot să aflu? Curaj TV sau pe canalul lui Oleg Briga în publica asta?